în zona blocurilor din orașul Băicoi a fost montată iesla nașterii Domnului Iisus Hristos. Inițiativa aparține administrației locale și a fost pusă în practică de conducerea Casei de Cultură. Ne-am gândit ca sărbătoarea Crăciunului să fie sărbătorită altfel în orașul nostru. De aceea, împreună cu domnul director Stoica Robert, ne-am gândit să o aducem o bucurie în plus cetățenilor orașului nostru. Era un moment foarte important și nu puteam să-l trecem neobservat, de aceea pentru prima dată în orașul Băicoi este amplasată scena nașterii Domnului. Pentru realizarea acestui decor nu s-au folosit fonduri din bugetul local. Am primit cea mai frumoasă sarcină de la domnul primar Marius Ioan Constantin în toamnă. Mi-a spus, a venit la Casa de Cultură și a spus că ar vrea să facă ceva pentru Băicoi și ar vrea imaginea aia care erau cumva pe la Ploiești, pe la Câmpina. Și am zis, da, gata, am primit sarcina cu cea mai mare bucurie și uite că am realizat-o. Într-adevăr, m-am chinuit, dar e o chinuială așa de frumoasă pentru suflet și pentru copiii ăștia care vin aici și preiau informația că luna asta e luna nașterii Domnului. Bugetul local n-a fost afectat sub nicio formă. Toată cheltuiala a fost a prietenilor noștri. Ne-am dus la magazine, ne-a dat un cap de manechin, altul o mână, altul un ruj, altul un cearșaf și uite așa am făcut ceva cu fără bani pentru băicoieni. Iesla va rămâne în centrul orașului Băicoi până de Revelion.